Hei, salutare tuturor și v-am găsit la un episod pe acest canal cu, ghiciți voi ce, cred că v-ați dat seama, Counter-Strike 1.6 alături de Nono Gaming. Salut, salut! Vom face o serie cu el. Bun, în acest episod vreau să vorbim despre un YouTuber care, am zis eu așa, hai frate, să, cum îi spune, să-mi facă și ăsta o promo. Dacă mi-o face în catering, așa puțin, vreau să și filmez, dar am început bine. Bun, stai, sunt cu Nono Gaming? Nu ești cu mine. Nono Gaming, ba da, Nono Gaming. Dar de ce te cheamă War? Schimbă-ți numele, că te cheamă War 3 futând Super Zone. Acum gata, te cheamă bine. Ești în cealaltă echipă. Eu sunt cu un băiat Bogdan. Bă, de unde n-ai trag? Oh my fucking god! N-am început bine, Vlade. Am început foarte bine, deja un kill. Oh my god. Și azi, tu ce ne-am cumpărat noi în weekend? Ce Ca ne-am să cumpărat? știți, eu sunt răgușit. Păi, pentru ce am dat noi bani pe pensii? Da, ne-am luat Euro Truck Simulator, mi-am luat pe calculatorul, laptopul virtual meu. Sper să în filmare să nu se vadă lag-ul de pe filmarea mea din jocul meu. Deci, frate, ce dracu fac ăștia, bă, are hack ăla, ce dracu îmi pui. Tu nici măcar ești din bază. Ia uite, ăla-i Nono, Ia-l pe Bogdan. Poți? Da, pot. Te bate Bogdan. Dă-mi perete ca să te nimerească. O să găurească perete și o să te omoare, mi se pare. What? Fuck you, bitch! Nu cred așa. Dacă tot înjurăm atâta, eu o să fac niște faze în care... Fuck you, Bogdan. În care o să fac rage maxim. Savul l-a omorât. Împreună cu Vlad. CS, Minecraft. Prima dată o să fac de Minecraft și după de CS. Deci rage maxim. O să jur de toți morți, să zic așa. Opa, deci v-a bătut ăsta și l-am bătut pe... Ce mi-a... pe rage-ul. Ce mi-a... Cât are? 37 cu 12. 13. Păi de nu mă bag eu cu asta. Unde dracu e? Bă! M-a omorât Savu. Fiți ar capul. Vino la mine în echipă, vino la noi în echipă. Ca să facem timp. La terorist, nu? Da. Nu mai e loc. Dar timp e full. Da, și la mine timp e full. Frate, ce armă să-mi iau? Bă, da, uite. Nono Gaming. Nu cred, bă. Amen, nu. Ai, mergem la petrecere. Am început bine. 2 cu 6. Am început bine, e? Deci, am zis de băiatul ăla. Și dacă m-auziți bine, scrieți. A continuat cu băiatul ăla. Fiindcă mi-am făcut ca un suport de microfon. Oh my fucking god! Am mai continuat, am zis despre băiatul ăla de Claude ăla. Nu știu. Nu. Deci dacă nu v-am spus, îl cheamă The Green Space Claudi. Ai, ce mi-a dat-o cât zi. Bună așa, tati! Ok, și... O să filmez și Minecraft cu Vlădut, nu-i așa? Nu știu. Bă, ești nebun! Doamne, ferește. Băga mi-aș picior să-mi bag eu. Picioretul! Era ăla? Ai văzut? GG, boss. Mi-am luat shotgun-ul ăsta, dar nu vreau shotgun-ul, vreau ăsta. Oh my god, bun, machine gun! Ce l-a luat? Dacă țip ca prostul.
Păi și Rage la eu- maxim. Hai să începem rage-ul, Vlade. Nu doresc să încep cu tine așa ceva. Tu zici, nu în episodul meu. Nu, bă, are, băga mi-aș picior. Vlade. Are, băga mi-aș piciorul. Nu, serios, chiar are, băga mi-aș. De ce scriu aici? Hack! Are hack! Ia uite! Funny puff! Du-te în puii mei, bă! Aoleu, Nu Savu. filmarea aia, du-te în puii Peter mei! Savu al bip. De fapt nu era cine știe ce fan, era mama, deci scuzați, pentru că după cum vedeți sunt lăgușit ca Ce dracu mă? și știți voi că nu vorbesc foarte bine, deci mă auziți și voi. Și o să-mi iau un stilă pescă în spate, bă, uite, nu te uiți, bă, prostule, băga mea. Iar să uită prin spate, că... Hai, câtă. Dracu să fie atât de prost. Hai, bă, nu, așa, bă, Savu, bravo, Savu. Nu mai ești hacker. Savu le-au făcut. Ce faci, mă? Nimic? Nu-mi videoclipul meu, te rog frumos. Bă, voi duceți-vă pe aici, că... Bogdane, fițar jafă al naibii. Te-a omorât Bogdan? Bă, deci știi cum a luat? Oh my god. Uite că a venit și dușala. Bă, eu nu chef filmarea, că mie nu mi-e rușine de voi când dușesc. Bă, bucre, bă, iar veniți. Deci dau râs în scor, de ce bag piciorul. Ce scor e ăsta? Mai mare râsul, Vlade. Tu, profesionist la Counter. Bă, te îngrijanie. Opa, Savu pe Nono Gaming, eu ce echipă sunt. Mai e doar David. Eu vreau să te omor pe tine. Mai e doar Davidov. Uite, l-am găsit pe Davidov. Ăla era Davidov. Uite-l. Ce? Oh my god. GG, boys. GG. Mamă, ce frumos l-am luat. Acum vă iau eu. Zi tu că nu l-am luat frumos așa. Eu stau aici și mă uit și în partea aia. Oh my god, mor. Cum, bă? Ai... Aoleu! Bă, faci o serie de 1v1 la CS? Nu. Ia uite mă, ăsta unde se uită? Unde te uiți, mă, prostule? Unde te uiți? Faci o serie de CS cu mine? Uite-l pe ăla, m-am și speriat, bă, doamne. Ia uite cine a făcut 6 cu 14. Păi, dar ce dracu, mă. Și acum vezi că iar vin ăștia. Te și atât, aici mă ascund eu. Aici e locul meu de veche. De veche. Zici că am murit. Uite, asta nu e gaming. Ce v-am zis? Ce v-am zis, mă? Doi? Bă, deci mă dau cu capul. GG, bă. Hai. Davidov, hai, boss. Like a boss, man. Ești cu mine? Motherfucker. Nono Gaming? Nu, e Hitexeu, pe care l-am luat eu. Hitexeu. Ia uite pe aia cum vin doi. Oh my fucking god. Fuck you, Bogdan. Bravo, boss. Zici că am hack să-mi bag picior. N-am, domnilor, n-am. Fuck you, Bogdan. Deci ai văzut ce bine dau, zici că nu sunt eu. Uite-l, mă. Vii pe aici? Ăsta e Nono Gaming. E că v-am zis că el e, mă. Aoleu, băi. Eu v-am zis că el e, da. Nu mai deția cu episod, e... Te în gâtul tău. Opa, mi-e frică de voi, mi-e frică să dor singurica! Uite-l, mă! Oh, GG! Mâncați-aș gura ta! Zici că am hack! Bă, eu cu arma aia trebuia să dau numai head-uri. Nici eu nu știu, Nono! Să zic, uite-l, mă, uite-l! Bă, mi-am băgat și părul în gură. Era Bogdan, bă. Ești cu mine? Da, bă, ești cu mine, în sfârșit. Like a boss. 7, Doamne! 7-20, bun scorul. Bunicel, așa, n-am ce să Bă, zic. Bogdan ăla ne face pe toți, e hacker. Du-te, mă, da, băga mea și piciorul în el.
Mi-a dat așa frumos. Hai, bă, du-te. Hai, bă, hitexeule, că te bat. Băga mi-a și picior. Cu arma asta nu cred că ne face pe toți. Da, bă, du-te în puii mei. Ești aici? Uite-l, mă, uite-l. E aici. Da, unde trage, băga mi-a și picior? Ia uite-l, ia uite-l. Yes, după! Viață sugă ciocârlia. Cine l-a omorât, da? Nu tu. Cine va ajuta, bă? Ia uite, mă, Nu dar... tu. Ce facem asta? Dai, mă, una. El stătea în bază. Eu sunt singurul rămas. Crezi că e la noi în Ce headshot mi-a dat să-mi bag piciorul. Pardon. N-am mai avut scorul ăsta în filmare de un an. Bogdane, te-ai ars pe cioc. L-am luat așa frumos pe badrj ăla. Eu știu să joc așa puțin, n-ai ce să zici, nu? Bă, m-a luat Bogdan. Are hack să-mi bag piciorul. Unde trecu, bă? Mâncate-ar oile. Dă și headset-uri și... Nu, ăsta joacă ca Răzvan, să-mi bag piciorul Anca. Du-te, mă, că-l bag pe Răzvan. Dar mai știți atunci, am un videoclip pe vechiul canal X Vladix. Ai tu, când v-am luat așa pe amândoi. Cine? Mai știi? Când v-am luat pe amândoi atunci, frumos. Răzvan? Nu, eu, v-am luat pe amândoi așa frumos, mai știi? Da. Faza aia tare, deci nu o să uit în viața mea faza aia. Să mi-o dai și mie să postez. Ia uite, mă, ce... crezi că o să o mai... Savu. Bă, eu nu mai am. Nu păstrez videourile. O ai pe YouTube. Da, mă, dar pot să ți-o descarc eu cu SnapTap-ul. Da, o să promovez-o... Bine, Jesus Christ, l-am luat pe Savu. Ba, l-ai luat pe Savu. Bă, dar Savu mi se pare nume cunoscut. Savu? Și eu știu la Raliu de undeva. Nu, dar îl știu și de la CS. Savu? Păi da, sunt mulți numele Savu, e un clan. De exemplu, eu m-am băgat odată în clanul Neagrea. Era un clan de ăsta fain. Pe CS, pe serverele astea fain. Ia uite-mă. Bă, Savu! Ne dă la numai head-uri. Băga mi-a și piciorul, ce hack de damage are. Ia uite-l, mă! Băga mi-a și piciorul, ce... Tu-s Bogdan al mătii. Tu-s Bogdan al mătii. Nu știu cât de mare va fi episodul ăsta. Dar sper să vă placă seria asta cu... Na. Bă, ce dracu fac eu în meniu, bă? Vedeți să veți acum că vă salvez pe toți. Ia uite cum moriți. Bă! What the fuck is this? Era să-l iau pe Bogdan, dar mi se încărca arma. Savu! E Savu acolo. Dacă le-a pus Savu cel mai tare. Nu l-a luat. L-a luat ăla. Mi-a dat cașez. Ce cașez visez, mă? Nu sunt în LOL. Doamne, ajută. Ia uite-l. Bă, cine e ăsta? Bă, Bogdan! GG, bă, nu-l vezi acolo, bă. GG, boss, GG. L-am luat pe Bogdan să-mi bag piciorul în gură. Ia uite-l, mă, ce m-a luat Savu! Scuzați pentru tusea mea. Seacă. Exact, ce-am zis, exact. Deci copilul ăla, hai să revenim la subiectul nostru. Unde e Savu? Deci copilul ăla e chiar foarte prost de green și poate să mă comenteze, n-are ce să-mi facă. Pentru că dacă îmi face ceva, prietenul meu Nono Gaming știe să dea. Flood. Exact. Bine, nu, eu am prieteni. Da, are prieteni care învăța. știu și uite cum moare. Într-un fel știu și eu să aflu IP-ul și să dau așa un pic, da. Na. De preferat să cine știe ce drept îmi fac. Da, am prieteni foarte buni care știu să dea flood la maxim. Da. Și pentru că dacă vine și se uită la videoclipul meu, poate să comenteze că atât ai trebuie. Nu-l amenință. Uite, bă, nu cred. Sabule, o fut pe bătați ciocârlie. Nu mai înjura că nu stau să editez.
crede că editatul se face așa simplu, în 2 ore, ce puțin. Și din păcate nu o să mai postez cu intro-ul. Pentru că... Yay, ce bine. De ce? Sper că v-a plăcut intro-ul. L-am descărcat de pe net. Aoleu! Dar eu am pus numele. Vreau să fac eu propriu un $1. Oh my god! Dar suntem noi contra hacker. Ăsta ești tu, bă? Da. Care ești tu, bă? Vino încoa să facem timp. Tu ăsta? Fii atent. Ușor, bă, savui. Nu, e chintese. Oh! Bă! Ai grijă! Bogdan! Oa, ce mi-a dat o savuiară. Bă, da, am făcut. Nu cred ce scor am 18 cu 28. N-am mai avut scorul ăsta, m-am spus de când în pui mei. Bă, te încăcat. Bă, trage din spate, vezi, nu. A. Da, vezi, nono. Vezi, da. Scoală-te din tot, gaming. Îmi zicea cineva, Vezi, mă, că toți mă vor? Dacă vor să mă scol și din morte, păi... What the fuck? Îmi zicea cineva ceva de... Fără să simt. Îmi zicea cineva ceva că Darth Vader s-a scrie cu Dark Vader. Și îmi caut eu pe YouTube, pe Google e Darth Vader copilaj, nu e Dark Vader, e Darth Vader. Și eu pe primul rând care am văzut toate filmele, cum dracu ca chiar eu să nu știu. Deci Bogdan are 20 cu 32 să-mi bag piciorul în el. Uite-mă cum vrea să-l ia, mă, HTS-ul pe Bogdan. Păi Nono Gaming! Era în spatele tău, tu știai? De ce ai închis microfonul? De ce ai închis, mă, microfonul? Ți-o da crash? Nu, el e încă aici. Păi și tu nu te auzi. Micro. Are. Ai închis microfonul, nu? Intro, man. Și știi și tu de... A, gata, mi-am dat seama. De ce? Nu faceți griji, știu eu de ce. Hop! Mamă. Nu știu cât am filmat. Am început filmarea și deja și 40, cred. Da. Nu uitați. Sper că vă place acest canal cu Vlad Gaming, bro. Sper să nu luați în serios pe băiatul ăla, că mai are și alt băiat un canal identic. Da, eu filmez gaming. El filmează gaming pe telefon. Deci gândiți-vă și voi. Cum e să joci gaming pe telefon? Savui ăla. Minecraft și ce? Alte serii proaste. Deci mie nu-mi place deloc de copilul. Deci dacă mă credeți, m-a luat Bogdan. Deci nu uitați, dacă vă place această serie, bine. Nu închem acum, dar vreau să vă spun. La următorul episod vreau măcar 2 like-uri la acest episod. Măcar 2 like-uri, dacă vă place seria. Măcar 2 like-uri sau măcar un like. Să văd acolo că ați apreciat, că vreau să continui seria aceasta și dacă vă place și vouă. Oh, GG! Nu cred! GG, boss! M-a luat Nono Gaming, bă! GG, boss! GG! GG, man! GG! Oh! Te-a luat... Cum îl cheamă? Deci, bă, uite, dite like. Mai șmeche, bă, vezi că e în spate. Ai, bă, nu cred, hacker. Hacker-i tu, mă. A, da, cred că are chat engine-ul. Nu ai chat engine? Da, se vede că n-ai chat engine. Nu eram eu atent.
Că n-ai chat engine. Dar măcar știi ce e chat engine, nu? Știi ce e ăla, nu? Bă, da, e bine, știe și el ce e ăla. Bă, ce dai V1, man. Dai V1, lasă-mă și pe mine. Heck, n-are heck, mă, mă. Lasă-mă pe mine să fii pe tine. Uite-mă, uite-o până la gaming ce mă ia. Are hack, chat. Are chat engine, nu cred. Ioi, mă. YGG. Sunteți foarte tari amândoi. Bă, sunteți foarte tari. Ia fi atent, Nono Game vine pe ruta noastră, Nono Game, o să vedeți. Bă, uite, ce v-am zis eu, că vine pe ruta noastră. Oh my god, ce mi-a dat-o, bă, că mi-aș piciorul. Iar ai murit. Ne încărcăm arma și ne pregătim pe ruta noastră. Ruta noastră este asta. Are hack, bă, deci n-are cum are hack. Nono Gaming are hack, fraților. Are hack. Deci mă credeți? Băi, dar credeai că numai tu ți-ai, mă? What the fuck is this? Ce chestia asta? Nu, da! Nu, fică, mi-a apărut o chestie pe ecran și nu știu cum să... Bun. Da, fraților. Nu mai știu cum să mai închid chestia asta. Ți-am dat-o cu pistolul. Guys, ați văzut? Ți-am dat-o cu pistolul, nu, gaming. Ți-am dat-o pur și simplu cu pistolul. Și ia uite-l. Pa. No. Îți iei bătaie? Îți iei bătaie, puii mei. N-am ce să zic, îți iei bătaie. Hai, mă. Lasă-l și pe el. Să facă și el măcar un kill, bă. Lasă-l și pe el. Uite-l, mă, uite-l. Păi stai așa că e gen... a intrat Kinda. Kinda. L-a omorât și pe Texe. Bă, dar nu le mai omorăm, pui mei acum. Kinda. Nono Gaming. I-am dat eu un hit. Ați văzut și voi. Nu mai în viață. Ați văzut că i-am dat un hit. Ăsta e... Bă, să-mi bag piciorul. Nu cred, bă. Mă bate Nono Gaming la counter. Fiți atenți, că mă duc pe ruta lui. Double! Bravo, Hicteseule! Hatexe. Așa zic eu acum. Hatexe. Fiți atenți, că asta e ruta lor. Că știu eu că vin pe aici. Nu e ruta lor. Din păcate aia e ruta lor. Uite-l, Ninta! Și ăla e Nono! Bă, nu cred! Bă, hack amândoi! Kinda are hack. Voi vedeți cât de damage acolo sus? Fără hack nu se poate chestia asta, frate. Are hack. Uite-l, mă! 104. Doamne, frate! Are... Ok, și cam atât pentru acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și comment. V-am pupat.